Profesorii școlii gimnaziale Mihai Eminescu au adus un omagiu Luceafărului poeziei românești. De acum, bustul lui Mihai Eminescu va întâmpina fiecare persoană ce va trece pragul școlii. A fost dintotdeauna dorința colegei mele, Mihaela Rusu, și a mea ca profesor în această școală, dar și a colegilor cadre didactice, ca școala care poartă numele poetului Mihai Eminescu să aibă în curtea interioară și bustul acestui mare, mare poet. Astfel că lucrările de consolidare a bustului au fost începute acum 3 ani de zile de către sculptorul Lucian Tudorache, în colaborare cu Primăria Municipiului Roman și cu Societatea Culturală Clepsidra. Iar la deschiderea anului școlar, bustul lui Mihai Eminescu a fost așezat pe un soclu în fața școlii gimnaziale din Roman, școala gimnazială care îi poartă numele acestui mare poet. Lucrările, după cum am spus, au fost realizate cu sprijinul Primăriei Municipiului Roman. Ei sunt cei care au oferit banii necesari realizării acestui soclu, realizării bustului lui Mihai Eminescu. Societatea Clepsidra este cea care, în colaborare cu școala gimnazială Mihai Eminescu, a întocmit proiectul pentru realizarea acestui bust și, după cum vedeți, în momentul de față lucrările sunt finalizate și ne mândrim că în fața școlii noastre va dăinui peste ani și ani bustul marelui poet. Bustul poetului Mihai Eminescu a fost deja inaugurat, însă se continuă lucrările la pavajul din jurul acestuia.